Iată-ne ajunși în fața singurului teatru iubit cu credință de toți copiii, Teatrul de Păpuși, ce își numără cu drag cei peste 50 de ani de existență în inima Craiovei. Am venit aici să ascultăm încă o poveste, de această dată despre copilăria invitatului nostru de astăzi, Patrel Berceanu, directorul acestui teatru. De peste 30 de ani, teatrul este o obsesie pentru el, o obsesie ce îndulcește viața cu povești. Iată-ne intrați în lumea feților frumoși, învingători de smei și a prea grațioaselor domnițe și a ilenelor cosânzene, în lumea basmelor și a savuroaselor povești ale lui Păcală. Aici o mână de actori și de oameni talentați în ale păpușeriei reușesc să însuflețească smei, feți și fete, împărași și împărătese, mii de chipuri, de care se bucură sau se sperie copiii, ce le hrănesc imaginația și duc povestea mai departe. Este un loc frumos, un loc în care lumea se îmblânzește și cei ce reușesc să facă acest lucru pentru noi au nevoie clipă de clipă de acea frumoasă nebunie și de dorința de a face fericiți mii și mii de copii sau de adulți, chiar dacă în timp au fost răsplătiți cu sute de premii peste tot în lume la concursurile la care au participat în toți acești ani de existență ai teatrului sau cu elogii și articole binevoitoare. Cele mai prețioase laude tot de la micuții lor spectatori vin, care odată intrați în această lume nu o mai abandonează până la ieșirea din copilărie. Mâini îndemânatice urzesc aici minuni din catifeluri și mătăsuri sau coșmaruri din hârtie presată, smei din pâslă și fiare sălbatice din celuloid, aruncă pe cer păsări înaripate și coboară în măruntaiele pământului nesupusele cotoroanțe. La lumina zilei, mâna vrăjitorului ce însuflețește totul abia se mai simte și minunile spectacolelor stau acum cu minți ascunse în coșuri sau în sertare, așteptând clipa când harul actorilor le va însufleți din nou. De aici pornim povestea invitatului nostru și a copilăriei sale, o poveste despre căutarea drumului cel bun, despre primele vise cu Cehov și Shakespeare, despre idei și cuvinte frumos rostuite în volume de poezie sau de teatrologie ce poartă semnătura lui Patrel Berceanu. Poezie pentru copii. Eu sunt mic și știu multe, dar în primul rând eu sunt mic. De aceea eu încap foarte ușor pe mâna negustorilor, pe mâna doctorilor, pe mâna instalatorului de chiuvete, pe mâna patronului de gazete, pe mâna controlorului, pe mâna guvernanților. Eu sunt mic. Sunt mic pe mâna vremurilor. Nici nu mă puteți zări. Această poezie pentru copii, care este, după părerea mea, de fapt, pentru copiii mai mari, care pot să înțeleagă durerea cuprinsă în aceste versuri, face parte din volumul numit foarte frumos Planetă de poet, al poetului craiovean Patrel Berceanu. Iată, după aproape 2 ani de când avem această emisiune cu tema copilăriei, reîntoarcerea în universul copilăriei, reîntoarcerea la sufletul copilului, acel copil care am fost cândva. Deci, iată, după aproape 2 ani, suntem prima oară într-un univers al copiilor. Suntem pe scena unui teatru de păpuși, teatrul Colibri, teatrul craiovean pentru copii. Aceste splendide figuri din basme sunt în spatele nostru și sunt în sufletul nostru, așa cum sunt în sufletul tuturor copiilor care văd să vadă spectacolele teatrului Colibri. Ne aflăm aici alături de directorul acestui teatru, poetul Patrel Berceanu, dar ca funcții sociale, dânsul ne va spune mai bine exact ce este. Domnule Patrel Berceanu, bine v-am găsit. Bine și la mulți ani, pentru că în curând va veni și pentru noi Crăciunul, ca și pentru aceste
păpușele din spatele nostru. Am să vă rog să ne spuneți despre copilăria dumneavoastră. Ce anume ați păstrat acum în suflet din copilărie, acum când aveți părul alb, alb ca unele dintre păpușile de aici? Ați spus foarte bine, nu știam ce poezie o să citiți. Evident, nu este o poezie pentru copii, dar ea este inspirată din două versuri pentru copii. Eu sunt mic, nu știu nimic. Eu sunt mic este furat de mine din folclorul copiilor, dar că nu știu nimic, n-am mai putut. Și pe această dramă dintre eu sunt mic, de fapt eu sunt un adult, tratat ca un copil, de vremuri, de apucături, de moravuri, este construită poezia. Cred că aș vrea deseori să fiu tratat ca un copil, din păcate nu se mai poate. Despre copilărie, ce vreau să vă spun? Copilăria mea s-a desfășurat pe două planuri, asta m-am dat seama mai târziu. Pentru că orășelul din care provin este doar pe jumătate oraș, pe jumătate este totul, cum se spune? O comună mai mare. O comună mai mare, cu apucători de rurale și în același timp totuși cu oarecare tentă urbană. Mama era un copil de țărani, de oieri, pur și simplu, cu 3 clase. Tata era din centrul urbei și copilăria mea a pendulat între un copil orășenizat, dar ale cărui repetate fugi, vorba lui Marin Sorescu, de ce unde fugim de acasă? Eu vă spun că fugeam de acasă din centrul urbei, mereu spre spațiile acelea pe jumătate sălbatice și atât de interesante pentru copil. Fugeam să las ciorăpeii de băiat din centrul urbei ca să mă duc în nisipul care este extraordinar din Colăneștii Băileștilor, dinspre sud, ai altor neamuri, surori ale mamei și așa mai departe. Mă duceam să dorm la ele, să dorm cu unchiul la vie și așa mai departe. Așa am pendulat între copil de... și știți ce este interesant? Știți că în localități mai mari, între diferite locuri ale așezării, la un moment dat se întâlnesc copiii sau adolescenții și cum se întâmplă astăzi cu găștile de cartier, ei își împart teritoriu, ca și animalele de alminteri. E bine, când un copil dintr-un anumit teritoriu pătrunde în partea cealaltă, este puțin cercetat în fel și chip, fie de babele care stau și acum la Băilești, majoritatea gospodărilor au scaunul ăla în fața curții acolo. O bancă acolo, sau... Da, este o bancă, este obligatorie, nu e om ăla de n-are bancă. Și acolo e obligatoriu să dai bună ziua și dăm bună ziua cu toții și ești destul. Când erai mai al cui ești maică? Da, ce cauți aici? Te duci la Daicatanța lui Petrișor, da, să rămână. Bun, asta era recepția babelor. Recepția copiilor se făcea printr-o bătaie. Era, târziu mi-am dat seama, un ritual de acceptare și inițiere. Deci eu, băiatul din centru, veni la Malagambe, cum se numeau ciorapii aia 3 sferturi, cu sândăluțe, ori copiii ăștia din marginea Băileștilor erau descurs de mult, prin luna aprilie-mai, nu mai purtau încălțări, care erau de alimentări și mai lucruri pe care eu îl invidiam și de-aia și veneam înspre partea aia ca să las naibii încălțările, ciorapii albi și toate astea. Recepția era o bătută scurtă, 2-3 palme după ceafă, eram perceput ca un fandosit. La fel cum eu, ca și copil, aveam o vecină de care m-am îndrăgostit vreo 2-3 ani. Deci părinții din Băilești așezată la Craiova. Și eu aveam vreo 13-14 ani, nu 13, 10, 12, 13 ani, când îmi mugurește sufletelul puțin și erotismul ăla adolescent. Deci înainte de a intra în adolescența propriu-zisă. Dom'le, și venea o fată frumoasă de la Craiova. Știți, ca în Medeleni, ca romanele lui Ionel Teodoreanu, sau mai târziu ca în Cireșarii. Și stătea lângă fântână la 2 case de noi,
Era mai mare cu vreo 2-3 ani, fetele oricum sunt invoalte la vârsta asta, sunt adevărate domnișoare în plină asta și aveau un aer pe care nu-l aveau totuși fătucile noastre din semi-ruralitatea asta. Și era numai cu ochii, pe felul cum merge și pe felul că așa. Și cum e îmbrăcată, deci ce rochiță eu la are. rândul meu receptam o fată venită de la o urbe și mai mare, cu un comportament mai poetic, mai romantic, mai delicat, cu o vorbire mai atentă, mai studiată. Și dacă eu receptam așa, așa mă receptau și ea de la marginea Voileștilor, după ce deveneam prieten pe viață, ceea ce am și rămas până astăzi. Deci cam asta ar fi prima amintire din întoarcerea în copilărie. Plastic, și sper să nu fie prea pretențios, ar fi un copil cu o carte într-o mână și cu codru de brânză și pâine în cealaltă. Mâinile mele sunt cam mici acum, n-am fost un solidoi, dar efectiv așa, iar copilăria mea 90% este legată de primăvară, vara, când natura explodează, când totul este cald, când totul este frumos, când ziua este lungă și noaptea vine ca o dușmancă să ne ia din timpul de joacă. Bine, noaptea vine mai târziu în timpul verilor. Băileștiul se știe, e polul căldurii la noi în țară. Cum vă descurcați cu căldura? Da, ați observat că copiii nu resimt căldura așa ca adulții? Nu știu de ce, dar până deși se zbenguie mai mult ca adulții. Se zbenguie mai mult, nu știu ce se întâmplă. Inima lor e mai mică, sângele este mai puținuț, aerisirea lor este totală. Ce să vă spun, nu știu care este misterul, dar nu resimt căldura. Mi-aduc aminte cum într-o noapte de vară, să fie avut 10-12 ani, s-a stârnit așa o vorbă pe stradă și pe ulițe: domne, hai la baltă. Știți că în Băilești, lacul Balasan face o burtă acolo, cu o apă cam atât, în sfârșit. Fusese atât de cald încât peștii nu mai aveau oxigen și pluteau cu burta în sus. Asta era noaptea pe la 11-12 și atunci am văzut oameni, și copiii mai ales, care s-au băgat să ia peștele gata pescuit de atâta căldură. Noi însă nu o resimțeam. Ce mai mi-aduc aminte tot așa când aveam 90 ani, că în spate, spre spatele școlii și bisericii numărul 2, unde am făcut-o nu departe de centru, acum este o fabrică de lapte cam părăsită ea seara, cum se întâmplă toate cele, se gâtuia pe un canal Balasanul ăsta, balta asta, și acolo era topităria de in. Acolo își aduceau localnicii inul, îl băgau în pământ să-l macereze apa. Era ca un fel de atelier al comunei? Sau? Nu, acolo topităria de in nu, era așa cum țăranii știu să folosească cu geniul ăsta născut toată natura, o concep ca pe o fabrică. Aia folosește la aia, codrul la ce folosește? Pădurea la ce folosește? Păi folosește la următoarele. La lemn de foc în primul rând, dar nu-i nimic. Dar lemn de casă, de sursă de minerale. Apare urzica, o minerală a țăranului, apare stevia, folosește tot timpul. Pe urmă își duc oile în pădure și așa mai departe. Așa tratau și inul, pentru a fi folosit și tras în fire de tort. Sigur, trebuie macerat. Macerarea se face în apă. Deci se crea un dâmb de pământ nisipos așa și în dâmbul ăsta se înfigeau snopii de in. Și ei stăteau câteva săptămâni bune acolo. De ce vă spun se băga la meliță. Da. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că mai încolo vedeam pești amețiți, pești beți. Erau beți de la, știți? De la Cânepă. De la Cânepă. Da, păi acum Cânepa mi se pare să și interzis să se mai cultive. Și tot acolo am prima amintire a unui mort pe care l-am văzut în viața mea, un copil de vârsta mea, de 8-9 ani să fie avut. Acolo ne scăldam noi, că era un fel de gâldan, așa. Apa era cam până aici, cum s-a anecat, nu știm, era între noi dintr-o dată. În sfârșit, este o amintire mai dramatică, tristă. Copilăria are și așa ceva. Scalda era la ordinea zilei. Ce vă amintiți din copilărie? De
Crăciun. Cam ce fel de daruri va aducea noaptea de Crăciun? Ca să vă spun drept, pomul de Crăciun a intrat în viața noastră ceva mai târziu. Ceea ce mi-aduc foarte bine este următorul lucru. Darurile cele mai deosebite, nu știu de ce, dar nu erau bomboanele pe care le găseam de-al minte. Pentru mine, cel puțin, și pentru destui copii de acolo, erau merele, perele și nucile aduse de mocanii din dealurile Vâlcii, care veneau pe la sfârșitul lui noiembrie și plecau prin februarie spre martie, veneau cu căruțele pline cu lăzi, cu mere și pere și nuci și tămâie, și plecau cu ele pline cu mălai, pentru că zona avea mai puțin. Și ei unde iernau? Locuiau la niște vecini de-ai noștri. Vreau să vă spun că sunt 40 ceva de ani de atunci și au rămas prieteni și copiii și nepoții cu legăturile stabilite de atunci. Mi-aduc aminte îmbrăcați în dulame de iarnă, cu căciulă de iarnă, cu bocanci înalți, cu ciorapii până aici, zăpada așezată în fața curții, în centru la familia Ghidicianu, apăreau pe la 8 jumate, când încă mai era ceață, zăpada așezată cum se întâmplă și curățată. Atunci se mai curățea zăpada de către oameni, n-aștepta să facă primăria totul, și începea ritualul prezentării acestor minunate băgății. Lăzile erau pătrate, masive, aveau un ciocan și așa un fel de chisăr, lăzile erau bătute bine cu asta, se trăgea capacul, lăzii de vreo 30 de kilograme, fructele erau ambalate în ziar, după asta se decoperta ladacul și se punea 3 sferturi așa să o vadă oamenii. Era 2 lei, 2 Se vindeau la bucată sau la kilogram? Se vindeau cum voia omul. Sigur că la kilogram. Astea erau darurile pe care mi le doream cel mai mult, dar vreau să vă spun că totuși cred că cel mai mult îmi doream portocalele. Ele se găseau cu greu într-un orășel ca Băileștiu. De sărbători se găseau, dar nu știu de ce mi-a rămas nostalgia. Nu știu de ce mi-am închipuit că atunci când o să fiu mare, o să mănânc numai portocale. O să am bani, o să muncesc, o să am salariu și o să-mi cumpăr numai portocale. Dimineața portocale, la prânz portocale, seara portocale. Ei bine, m-am făcut băiat. Un meniu dietetic. Da, m-am făcut băiat mare, am avut bani de portocale și n-am mâncat dimineața portocale, la prânz portocale, seara portocale. Așa e viața. Dar nostalgia mi-a rămas. A trebuit să treacă și într-o poezie care se termină cam așa: unde sunt acele livezi, oasele subțiri ale copilăriei mele, plutind peste livezi întregi de portocale. Și probabil că habar n-aveai cum arată o livadă de portocale. Da, la noi în țară nu erau. Atâta știam că cresc în livezi de portocale, le-am văzut la maturitate, prin Italia, prin Sicilia, prin Sardinia, dar nu mai aveau gustul din copilărie. Gustul de altă dată, sigur că da. Vreau să vă spun că dacă stau bine să mă gândesc, parcă aș fi trăit în 3 veacuri. Copilăria mea a fost cu un picior efectiv în Evul Mediu. Nu numai a mea, a tuturor copiilor care au avut ceasuri de trai țărănesc. Mi-aduc aminte de grădinile bulgărești, așa zise, după moda bulgărească. Erau mari grădinari și încuscrindu-se noi cu ei, toată cu... Astăzi s-a reluat încuscrirea mai ușor. Erau grădini ca în secolul XIX și XVIII, da? Via, câmpul, se mai lucra ca în secolul XVIII-XIX, obiceiuri, pâinea se făcea în cest. Adică se lucra cu cai sau cu boi? Da, ca în secolul XVIII-XIX, odată. În același timp, în centru, noi fiind familie ăștia mai de centru, pe jumătate urbanizați, nu,
structura urbană acolo, era cu banca, cu poșta, cu școala centrală, cu școala de meserii, după aia a devenit liceu, cu toate astea. În același timp aveam radio, să zicem, dintre înainte de război, Telefunken. Bun, ăștia erau anii... Iar acum ce? Trăim pur și simplu în epoca chipurilor și așa mai departe. E destul de mult pentru o viață a unui de 50-52 de ani. Da. De toate, dar în același timp cred că este o viață plină și bogată. Vezi că au fost trecerile astea extraordinare de la epoca, așa cum ai spus, aproape de Ev mediu, până la epoca asta, o trecere într-un timp foarte scurt. O dezvoltare. Cred că, nu vreau să fac pe deșteptul acum, cred că lucrul ăsta se întâmplă și cu societatea românească de 100 de ani încoace. Trebuie să facă în 100 de ani ceea ce s-a întâmplat în alte părți în 200-300 de ani. Și de aici probabil și stresul și toate în care trăim și toate, da, trebuie să o facem. În istorie se fac și salturi. E ușor și frumos la copilărie. Pentru copil nu e o problemă să-și arunce sandalele colea, ca și pentru Ion Creagă, care a plecat, l-a trimis măsa să ducă Ionica al ei cel drag, să ducă la țiganii de la câmp. Așa a uitat cu pupăza, cu alea și lălăiau oia de foame. Cam așa se întâmpla și cu noi. Toamna începea școala, redeveneam în cea mai mare parte băiat. Domnișor. Domnișor, da, sigur că da. Dar eram și destul de aiurit și distrat. Aveam 90 ani. Școala, știți, după școlile din toată țara românească, minus Transilvania, la ora aia, s-au construit sub cel mai mare ministru pe care l-a avut România, Spiru Haret. Și știți că ele sunt 99% invariabil lângă biserică. Așa e și la Băilești. Școală, biserică. Și tipul ăla de școală, știți cum, gările din puțin după epoca aia, de asta dădeau o unitate. Acum, pentru că ai adus vorba despre spațiul acesta central, care există și astăzi, chiar în comune, mai mici, chiar în sate. Deci biserica, primăria, telefoanele, nu era și spațiul în care se făceau horele, în care se adunau duminica oamenii? Nu. Ai mai prins așa ceva? La noi nu, eu n-am mai prins așa ceva. Poate o fi fost spre margine, nu, n-am mai prins. Trebuie să vă spun că pentru că discotecii în niciun caz nu erau pe vremea aceea. Cum spune Eliade, sacrul nu dispare, numai că el își schimbă locul. Civilizația profană îl împinge, dar el nu dispare. Numai că apare sub altă formă și în altă parte, ca ciupercile. Nu poți să le gonești definitiv de pe planeta asta. Ele undeva va fi umezeală și vor apărea. Așa era și cu hora noastră se făcea, dar la anunți și botezuri. Da? Atunci se refăcea asta, dar o horă făcută numai de dragul horii, eu nu mai mi-aduc aminte. Dar evident acolo, eu am rămas, eram și tântălău la asta. Țin minte că se chinuia doamna învățătoare care trăiește și care a fost o minunată învățătoare, a fost colegă cu tata de școală și eu eram elev bun la învățătură, primul, al doilea pe acolo și acum știți cum se întâmplă. Doamne, făceam momentele alea, dans popular, ce făceam noi la serbare. Nu mi se potriveau pașii pentru nimic în lume. Pentru că eram, cred că început să devin puțin introvertit, știți? În orice caz, nu eram o fire, sau nu eram eu descuiat pentru muzică, pentru dans. Era un chin. Făceam rost de bluzele alea, știți? Cea mai mare poza mea este cu mine, pui de țăran. Aveam 10 ani, luasem premiu, sunt cu diploma într-o mână, îmbrăcat cu căciulă, cu cușmă pe cap, cu haină țărănească, dar strânsă sub brâu, cu brâu roșu. Nu erau culori pe atunci, dar mi-aduc aminte cu brâu, cu opincuțe, cu toate, cu nojițe, cu ițari, cu toate cele. Dar nu mai eram un pui de țăran propriu-zis. Deci poza aia nu mă reprezenta pe mine, era un împiedicat. Am admirat întotdeauna la colegii și acum se mai fac hore la anunț la Băilești și nu e nicio problemă, sau la nunta mea.
Eu eram târât și eu acolo, trebuia să mă las la obicei. Obiceiurile mai sunt păstrate cu strictețe, mă rog, încă este o lume dublă, triplă chiar la Băilești. Vezi acum venind copiii noștri sau tinerii plecați cu mașini din Italia și a luat o înmormântare la care se bocește ca cu 100 de ani, cu lumânările puse, cu babele strânse, cu asta. Și pe câmp, plugul tras de un cal. Păcat că nu ne putem păstra sufletele de copii și mintea de oameni mari. Dar este ceea ce dorim celor care ne ascultă. Să-și păstreze mintea de oameni mari, dar sufletele să le rămână bune ca sufletele de copii. Astfel le dorim și Crăciunul care vine să le fie bun ca pâinea caldă sau ca cozonacul cald și să nu uite niciodată că în lumea asta sunt copii care și suferă. La mulți ani și sănătate! Și mulțumim pentru întâlnirea de astăzi. Da, începând cu cei mici, dar și cu cei dragi lor, părinți și bunici. La mulți ani tuturor! Ne-a ajuns în fața singurului teatru iubit cu credință de toți copiii, Teatrul de Păpuși, ce își numără cu drag cei peste 50 de ani de existență în inima Craiovei. Am venit aici să ascultăm încă o poveste, de această dată despre copilăria invitatului nostru de astăzi, Patrel Berceanu, directorul acestui teatru. De peste 30 de ani, teatrul este o obsesie pentru el, o obsesie ce îndulcește viața cu povești. Iată-ne intrați în lumea feților frumoși, învingători de smei și a prea grațioaselor domnițe și a ilenelor cosânzene, în lumea basmelor și a savuroaselor povești ale lui Păcală. Aici o mână de actori și de oameni talentați în ale păpușeriei reușesc să însuflețească smei, feți și fete, împărași și împărătese, mii de chipuri, de care se bucură sau se sperie copiii, ce le hrănesc imaginația și duc povestea mai departe. Este un loc frumos, un loc în care lumea se îmblânzește și cei ce reușesc să facă acest lucru pentru noi au nevoie clipă de clipă de acea frumoasă nebunie și de dorința de a face fericiți mii și mii de copii sau de adulți, chiar dacă în timp au fost răsplătiți cu sute de premii peste tot în lume la concursurile la care au participat în toți acești ani de existență ai teatrului, sau cu elogii și articole binevoitoare, cele mai prețioase laude tot de la micuților spectatori vin, care odată intrați în această lume nu o mai abandonează până la ieșirea din copilărie. Mâini îndemânatice urzesc aici minuni din catifeluri și mătăsuri, sau coșmaruri din hârtie presată, smei din pâslă și fiare sălbatice din celuloid, aruncă pe cer păsări înaripate și coboară în măruntaiele pământului nesupusele cotoroanțe. La lumina zilei, mâna vrăjitorului ce însuflețește totul abia se mai simte și minunile spectacolelor stau acum cu minți ascunse în coșuri sau în sertare, așteptând clipa când harul actorilor le va însufleți din nou. De aici pornim povestea invitatului nostru și a copilăriei sale, o poveste despre căutarea drumului cel bun, despre primele vise cu Cehov și Shakespeare, despre idei și cuvinte frumos rostuite în volume de poezie sau de teatrologie ce poartă semnătura lui Patrel Berceanu.
Eu sunt mic și știu multe, dar în primul rând, eu sunt mic. De aceea, eu încap foarte ușor pe mâna negustorilor, pe mâna doctorilor, pe mâna instalatorului de chiuvete, pe mâna patronului de gazete, pe mâna controlorului, pe mâna guvernanților. Eu sunt mic. Sunt mic pe mâna vremurilor. Nici nu mă puteți zări. Această poezie pentru copii, care este, după părerea mea, de fapt, pentru copiii mai mari, care pot să înțeleagă durerea cuprinsă în aceste versuri, face parte din volumul numit foarte frumos Planetă de poet, al poetului craiovean Patrel Berceanu. Iată, după aproape 2 ani de când avem această emisiune cu tema copilăriei, reîntoarcerea în universul copilăriei, reîntoarcerea la sufletul copilului, acel copil care am fost cândva. Deci, iată, după aproape 2 ani, suntem prima oară într-un univers al copiilor. Suntem pe scena unui teatru de păpuși, teatrul Colibri, teatrul craiovean pentru copii. Aceste splendide figuri din basme sunt în spatele nostru și sunt în sufletul nostru, așa cum sunt în sufletul tuturor copiilor care văd să vadă spectacolele Teatrului Colibri. Ne aflăm aici alături de directorul acestui teatru, poetul Patrel Berceanu, dar ca funcții sociale, dânsul ne va spune mai bine exact ce este. Domnule Patrel Berceanu, bine v-am găsit. Cum ai reușit să intri la facultatea de teatru, secția? Doamna Geta, eu am debutat odată cu, să zicem, din numele pe care le cunoașteți, cu Mircea Dinescu, care mi-e prieten. Chiar aseară am vorbit cu el să vedem la cetate, să mergem cu Silviu Purcărete, să vedem cum arată Dunărea acolo. V-am spus, eu n-am fost un extrovertit și probabil că ați vrea să mă întrebați, ca multă lume, dacă mi-am dorit să fiu actor. Nu mi-am dorit să fiu actor, deși colegii noștri de la actorie, Florin Călinescu mi-a fost un coleg de an, ne spuneau: bă, voi criticii sunteți niște actori ratați, n-ați putut să faceți actorie, uite, faceți voi cu Condeu, Harcea, Parcea, să ne criticați pe noi. Meseria noastră. Ei nu, eu mi-am dorit să fiu literat. Am debutat, deci, în suplimentul Scântiei Tineretului, după aceea... La ce vârstă? 17-18 ani. M-a chemat Adrian Păunescu, m-a publicat, eram tineret la Tribuna, tot așa, eram în liceu, Ana Blandiana, în revista Antiteatru, și am explodat pe la 20 de ani, eram muncitor, e o poveste mai îndelungă asta, la fabrica de armament din Cugir, propus de Geo Dumitrescu, pe o pagină mare din revista Luceafărul, care era așa: vă propunem un nou poet, Patrel Berceanu, odată cu Gabriel Chifu, să vă dau un alt reper din zonă, ca peste 2-3 ani să fiu debutat de scrisul românesc cu această plachetă. Și ca să vedeți că ne aflăm la Teatru de Păpuși, de cine credeți că este făcută prezentarea grafică? De Eustațiu Gregorian, pe care nu-l cunoșteam atunci, și pe care l-am cunoscut mai bine. Și pe care ni-l dorim de multă vreme să fie în discuție cu noi despre copilărie. Sper să fie în curând, și fiindcă am o surpriză, vom edita un pliant de prezentare a teatrului, însă cu o bogăție și în culori, cu o bogăție, o parte din bogăția de păpuși pe care a creat-o de-a lungul îndelungatei sale cariere. Apropo, știți că a lucrat cu Silviu Purcărete, Corbi, după Goții, în 90, nu mai târziu. Silviu a avut o fereastră și a petrecut câteva săptămâni minunate în acest oraș din nordul Iugoslaviei, unde se întâmplă cel mai important festival de marionete din această parte
Și nu, și spectacole pentru copii, această parte e Europa. Silviu este o altă figură plecată din Oltenia, care, iată, a cucerit lumea, pentru că efectiv a cucerit lumea. Da. Și el a făcut și operă, mi se pare, Foarte chiar în multă Anglia. operă, Spectacole foarte diverse, în Franța, în Anglia, în Spania, cred că și în Portugalia, în foarte multe țări. Acum aflu că a făcut și un spectacol pentru Teatrul de Păpuși. A făcut spectacolul, a lucrat, a debutat, nu știu dacă a debutat, dar în orice caz, un spectacol care de 15 ani merge strună și cu care a făcut și Japonia și un lung turneu în Franța și în alte țări, la Teatrul Țăndărică. A pus Cenușăreasă. Tot, inclusiv muzică, care este un spectacol de referință. De alminteri, în muzeul festivalului de la Subotița veți găsi păpușile lui Silviu păstrate ca acum, făcute de Eustațiu Gregorian și puse în scenă de Silviu Purcărete. E o mândrie pentru noi. Da, iar cel mai mare... Și ne mândrim că, iată, s-a întors din nou să lucreze în Craiova. Da, de câteva zile se află aici, da. Dar să ne întoarcem la ziua în care, să zicem, sau momentul în care ai reușit să intri în facultate. Îți mai amintești cum a fost? Erai un copil. Trebuie să... Două persoane sunt cele care m-au îndreptat aici. Una, din păcate, este mai puțin cunoscută, o figură cu totul ieșită din comun, poeta Marcela Mărmea, de fel din Calafat, care a luat strălucitor la Regie Film, o fată quasi orfană și așa mai departe, este incredibil, care a luat strălucitor la arte plastice, după aia la muzeografie, la toate astea și n-a terminat nici în mă rog, este o... Dar ea a fost cea care mi-a spus, vii acolo. Însă șutul hotărător înainte a fost al lui Ion Colan, actorul de la Teatrul Național. Ion Colan era la a doua facultate, terminase... Agronomie? Era terminat, da, agronomie după aia, a vrut să-și urmeze pasiunea pe care a avut-o și în agronomie, a lucrat în teatru studențesc, foarte bine și cu bune rezultate, cu domnul Remus Mărgineanu. A părăsit după puțin ocupația lui de inginer agronom și a intrat acolo. Și debutasem și fusesem prezentat, cred că sau cam așa ceva, de Geo Dumitrescu și, mă rog, începusem să fiu publicat. Și el mă cunoștea, eu sunt mai tânăr cu vreo 2-3 ani, și într-o discuție la Băilești, încolo-ncoace, el fiind băileștean de asemenea. Da, de asemenea. Mi-a spus, zice, să vii la Institutul de Teatru și Film, să vezi că e o secție acolo pentru voi ăștia cu Condeiu și mai citiți. Se numește Critică de Teatru și Film și Arta și Metodologia, v-am spus eu dumneavoastră. Și eu vin, așa mai mult din politețe, dar nu. Nici n-auzisem de eu, știam că Institutul de Teatru înseamnă actorie și regie. Nu știam că sunt și operator și regizor, dar critică de teatru niciun caz. Și am întrebat câte locuri sunt. Băi, vreau 5, 6, eu știu, 4, 5, 6. Nu mă duc, eu ești nebun. Eu din Băilești o să iau acolo. Era unică pe țară. Și atunci Ion Colan, mizând pe orgoliu unui tânăr, dacă are, dacă nu, mizez degeaba, dar în cazul lui s-a potrivit, îmi zice, uite ce e. Tu ai început să publici, să fii publicat, să fii prezentat asta. Zice, vrei să rămâi primul poet al Băileștiului sau unul din poeții țării? Dacă vrei să te îngropi aici, stai neliniștit aici, tremură de pe tine și o să... lucrul ăsta pe mine m-a pus de gânduri și măcar față de conștiința lui, dacă ăsta are încredere în mine. Și el mi-a spus, eu știu foarte bine nivelul ăla de acolo și nivelul din capul tău. Mai erau câteva luni, un concentrat de pregătire și așa a fost. Îți mai aduce aminte așa de o întâmplare petrecută în timpul acela? E cea mai frumoasă perioadă, este un dar pe care mi l-a făcut viața și Dumnezeu, cea mai frumoasă, pentru toți cei care am făcut. Cred că nu o să mă contraziceți cu una cu două. Nu, în niciun caz. Că dumneavoastră ați Dar fost știu că totuși ai avut o întâmplare foarte drăguță cu intrarea asta în facultate. La intrare vă referiți. O mistică, o întâmplare mistică. Citisem undeva de inspirație livrescă.
Citisem undeva Marin Preda că dacă îi se întâmplă, era la copil, și dacă o șopârlă va trece peste mâna lui fără să sperie, va deveni ceva în viață, se va realiza un destin deosebit. Asta rămăsese în cutia mea de muzici a memoriei. Bun. Acum dădusem o groază de examene, erau 2 săptămâni și ceva, nu se mai terminau. Examen eliminatoriu, examen scris, istoria filmului, istoria teatrului, istoria literaturii române, în orice caz. Istoria literaturii române, dar și a cinematografului. Bun. Și vă dați seama, eram în așteptare. O zi, 2, 3, 4, 5, mă duceam să văd, era la Podul Izvor. Facultatea unde e Teatrul Bulandra. Și eu stăteam la alți băileșteni, a dus și eu băgat acolo într-o cameră la Piața Amzei, la care erau la Economic, la ASE. Și mă duceam seara, tremura toată ziua, nici nu voiam să mă gândesc. Tremura toată ziua inima în mine și seara mă duceam pe furiș așa, să văd dacă s-a făcut lista. O seară, 2, 3, 4. Acolo treceam prin Piața Palatului, era 9:30, 10 jumate, 11 seara. Și de la spate, la vreo 20 de metri în față, fiind vară, am văzut într-un costum alb de vară pe Octavian Cotescu, care era unul din mari actori ai României și toate. Și știam că e profesor și la institut, profesor de clasă și toate cele. Și mi-am adus eu aminte și am zis, dacă se oprește în mulțimea de Cotescu și mi adresează câteva cuvinte, eu iau la facultate. Da, sigur că am aruncat gândul imediat, adică cum, din sute de ani se oprește de la mine marele Patret Berceanu, la care umil. Am uitat asta. Dar n-au trecut 10-15 secunde și o voce gravă pe care vă aduceți aminte a lui Octavian Cotescu zice, eu nici n-am mai urmărit personajul, fiți amabilă, aveți un foc. Sigur că am dat în foc, mulțumesc și a plecat. Și atunci am realizat că gândisem că în mistica asta trebuie să fie ceva. Așa a fost. După aceea, ce lungim de undă s-or fi creat atunci între aceste două suflete, pentru că erați două suflete care iubeați o idee. Da, da, sunt momente în viață în care păi dacă viața n-ar avea zone și dacă am putea să ne explicăm totul, nici nu știu ce farmec ar mai avea viața. Evident n-am mai avea de ce să mă aștept în viitor. Și alte persoane deosebite ai cunoscut în perioada aceasta a facultății? Dumneavoastră știți foarte bine că de la început institutul ăsta a fost un cuib de personalități și un mediu și cu totul special. Doamnă, eu sunt șocat, dar știți, păi, mi-aduc aminte prima zi de școală, m-am dus să mă înscriu. Eu totuși, băiat de la Băilești, oricât de urbanist eram eu din centrul Băilești, eram totuși din Băilești, nu din Paris sau din București și asta. Ce m-a șocat la prima zi de școală? Venea Dem Rădulescu, nu știu care, mare regizor de film, ăla, domnul Cotescu, doamna Popovici, cea în vârstă, unul și unul, așa făceam cu gura căscată și mă uitam. Ei bine, ăștia erau studenți și eu nu știam că acolo relațiile sunt cu totul și cu totul deosebite și apropiate. Și cum se vedeau, bună ziua, domn profesor, poțoc, poc, poc. Se pupau studenții cu profesorii, ceea ce nu era obișnuit în țara românească și știi că nici în timpul cât am fost eu student acolo nu era obișnuit. Asta n-ar fi nimic, dar să pupa bărbat cu bărbat. Nu mai văzusem în viața mea, cam pe atunci cred că a apăruse moda. Și făceam niște ochi așa, înțeleg că te mai pup cu o femeie, că e și plăcut și frumos și normal și toate alea, da, bărbat cu bărbat, la sfârșit mai. Dar trebuie să spui că era un sărut de prietenie, pur și simplu. Da. Pentru că acum e altceva. Sărut de salut, nu se văzuseră de pe toată vacanța și toate cele, ca să nu se înțeleagă, dar pentru mine oricum era șocant. Altceva însă era asta. În timp ce eu venisem de la Băilești să scap de trena de ruralitate, nu?
colegii mei și viitorii colegi și alții mai asta se purta, dar după moda hippie, se purtau alea rurale, iile, băieți, fete înflorate, geacurile alea de lână până aici, adică ei erau ca niște ciobani, era un așa, fel de întoarcere, dar... Și eu abia așteptam, bă, zic, ce fac, bă, plecai de la Băilești să întâlnesc ciobănia la București. Asta o spun și cu umor, vă dați seama. Dar poeți ai cunoscut? Pentru că în lumea aceasta poezia este la loc de cinste. Da, am sigur că la loc de cinste doi poeți cu totul deosebiți ca și comportament, ca fel de a fi. Închipuiți-vă, Marin Sorescu, lângă care am stat foarte mult timp și pe care l-am iubit. Nu e meritul meu, e meritul lui. Și cred că așa era și normal să fie. Și Nichita Stănescu. Pe Nichita îl văzusem de câteva ori și odată am citit eu în Cenaclu Amfiteatru, condus de poeta Constanța Buzea, care este iarăși un om care a scris despre mine încă de la început și m-a prezentat și toate cele. Și odată mai citește odată, dragule poem. Nichita era un generos și un expansiv și un om de gesturi. Era un mare suflet. Și un mare suflet. Și Nichita era un om bun și toate cele. Marin Sorescu nu mai puțin, dar Marin Sorescu era retractil și sfios și mignon și fiziologic vorbind o altă natură, că despre asta vorbim. Nichita era o frumusețe. Vreți să vă spun prima amintire cu Nichita? Da. 73, 74, bulevardul de aici, de unde e Palatul de Justiție, pe cheiul Dâmboviței, nu se dărâmase calea Rahovei, zi de vară, început de vară, Nichita Stănescu, l-am văzut de la spate și l-a recunoscut cu coama lui leonină, era în plină frumusețe. Și era superb, un bărbat superb. Și toate astea, la 10-15 pași înainte, dând să treacă bulevardul de pe cheiul Dâmboviței, concomitent s-au auzit niște sirene și o vânzoleală sonoră și de altă natură. Venea coloana lui Ceaușescu prin București pe caiul Dâmboviței, că atunci s-a pus la punct cu Dâmbovița să fie refăcută și tăierea caii Racovei și nu știu ce. Nichita, care făcuse un pas doi de pe trotuar dând să treacă, miliția care, vă rugăm, stați locului și toate astea, și Nichita făcând 3-4 pași îndărăt, trecând coloana și mă rog. Și eu gândind filozofic și corect politic, cum se va dovedi în vremuri. Zic, dom'le, bă, ce ironie, un mare poet să facă câțiva pași înapoi în fața cui? În fața unui om politic. Mare, mic, nu contează. Zic, e ironie lucrul ăsta. Asta e prima amintire. Dar printr-un concurs de împrejurări, un coleg iugoslav de la Regie Film, eu terminasem de un an, doi, m-a chemat, știind că scriu poezii, toate astea, Patrele, fac un film despre Nichita Stănescu, filmul meu de teză de licență, de 20 de minute, cu 2 camere, cu nu știu ce, nu știu cum, vină la București să stai acolo partener de film cu Nichita Stănescu și tu, cum sunteți dumneavoastră? Interlocutor. Da, am fost în casa lui Nichita câteva zile, am fost uluit, zile de pregătire, de 2-3 zile de filmări, în micului apartament de 2 camere din Piața Amzei, cu plopul gică la 50 de pași, acolo în curtea interioară, cu toate. Nichita într-o perioadă în care încerca să facă abstinență, în care cea mai dramatică mărturisire, dar nu făcut așa jalnic sau patetic, pe balcon, spunând buzele lui frumoase, senzuale și mari, însă început să se rău și spunând, vorbind cu el însuși și cu trupul lui, așa, bătrâne mai trădat, de ce mă lași pe drum și toate cele. Dora, soția lui de atunci și subțirică și supraveghind din camera de alături, fiindcă alcoolul era prohibit în familie, și Nichita zicând, Dora, pentru copii ăștia operatorul era din Argentina, regizorul din Iugoslavia și eu din România și sunetistul
Domnul Ilcinski, da, de origine poloneză, română. Era și eram tineri și cu mine și ne uitam. Nikita, un fenomen de fraze cuceritoare și despre orice și oricum, de parcă n-ar fi fost. Eu, cu adevărat era un fenomen. N-am mai văzut în viața mea un om vorbind mai colosal, mai altfel decât toată lumea, o încântare. Și noi mici stăm pe balcon și toate la un început de iunie în Piața Amzei și nu știu ce, și Nikita spune: Dora,